Hai, mami, lasă să zic. Ce trage? Ce te uiți, tati? L-ai luat? Pune-i paharul pe masă. Și lasă. Ce, tata? Zici dă sau dăm? Mai. Ce să-ți dea, tati? Asta? Da? Să-ți dea tati aproape? Da. Șurel. Păi, de ce nu închizi dacă e în gură? Stai să-ți facă tati cărare.